Episodul al 3-lea. Le-am dat și în pen. Acum va veni fata albă în curând. Mi-a spus că este pe drum. La. Vine o clientă. Bună ziua! Bună ziua! Aș dori camera alb. Ok. Imediat. Haideți cu mine. Stați puțin că trebuie să... Da. Haide. Urcați. La ultima. La ultimul. Haideți. Și camera roz, prietena mea, Uliu. Deci toate sunteți prietene? Și albastru, și verde, și roz, și tu? Da. Da, chiar. Bine. Suntem prietene de când ne-am născut. Reguli. Ce reguli? Dacă le voi spune imediat. Deci, dacă aveți nevoie de mine, eu voi fi jos. Mai e devenit roz, știi? Și ala, și dacă ai nevoie de mine, eu sunt jos. Ok? Ok. O să te aștept. Dacă ai nevoie de mine. Mă pun să dorm, să-mi fac o baie relaxantă. Da, ar fi bine. Între timp, de-abia acum întârziata de roz a venit. Oh, bună, sora mea! Bună! Ce faci? Bine! Știi regulile, nu? Da, știu. Ia zile. Este unul să te chem dacă avem nevoie și doi să nu spargem ceva sau să nu facem gălăgie. Da, bravo! Deci vii la mine sau mă chemi? Da. Ok, haide să-ți arăt camera. Mulțumesc! Nam, ce bun a fost. A fost cu șuncă, preferata. Mamă. Dar nu mai îmi place cu șuncă, cu salam și măsline. Ia mai ai și un desert, ia hai în camera ta să ți-o și arăt și să mâncăm așa. Mai am și un desert, uite. Ia, hai aici. Să-l mâncăm. Hai aici la canapea. Hai. Dacă toate sunteți prietenele mele, mă schimb și eu. Să fiu și eu mai frumoasă. Între timp când se schimbă. Mă duc la baie, ok, soră? Mă duc să mă schimb. Ok. Să nu intri, dar poți să intri, că ești sora mea. Da. Ana. Între timp. După ce s-a schimbat. Soră, vrei să mă fac rost ca tine? Da. Ok. M-am făcut doar Hello Kitty, dar nu-mi prea place. Rămân la skin-ul meu de obicei. Gata. Ok. Te-ai făcut albastru? Da, albastru e cam nebună, știi. O știi tu pe albastru. Da, dar mie îmi place albastru. Nu știu de ce ție-ți place roz, dar... Albastru, dar port roz pentru că se potrivesc cu tocurile astea ale mele. Da, îți place și albastru, știu. Mie îmi place bleu, da, și albastru un pic. Ok, între timp, când se termina și plecau toate.